Bună ziua tuturor! Ce bucurie să vă am aici, la construcția Povești cu Pălării. Astăzi nu vă prezint o turistă, astăzi punesc o comunitate. Ce veți găsi în revistă? Păi, în primul rând, horoscop imobiliar. Asta e partea funny, e pe ultima pagină, trebuia să facem și așa ceva. Găsiți oameni, poveștile oamenilor, oameni care au ceva de spus și care poate să-ți aducă ție un plus valoare, indiferent că ai nevoie de un stomatolog. Oameni care au creat deja ceva în domeniile respective: educație, sănătate, artă, psihologie, business, lifestyle. Și bineînțeles mă găsești pe mine și povestea mea și de ce am ales eu să fac consultanță imobiliară și de ce am ales să o fac cu Remax Evolution și ce înseamnă Remax și ce sisteme avem noi. Asta găsești: autenticitate, comunitate, oameni la fiecare fir.